Je entre où? Là. Ah. Merci. Vai, aoleu, ce greu am intrat data asta, nu vă zic, nu vă zic. Eu vreau să-l văd pe domnul Van Gogh. Van Gogh era în partea asta, dacă nu l-a schimbat. Am ajuns la Muzeul d'Orsay, până la urmă mi-am cumpărat bilet cu 11 euro. Am intrat cu 11 euro ca să nu dau... ce tare! Pe asta vreau să-l văd. Cu abonament am intrat. Bonjour, s'il vous plaît, il est où Van Gogh? Au cinquième étage. Au cinquième étage, vous l'avez bougé? Comment? Il était par là. Oui, il a bougé, oui, c'est le cinquième. Oh. Vous voyez le mur blanc là, vous voyez le cinquième étage? Muzeul d'Orsay, je merge la impressionnisme. Pam, pam. Așa arăt eu, mi-am pus chestia asta pentru că... Gata, am ajuns. Salut, Van Gogh, il est où? I don't speak French. Van Gogh. Ah, Van Gogh. Ah. Impressionniste, parla. Merci. Thank you, have a nice day. Van Gogh, I don't speak English. French. Uite-l pe Van Gogh meu aici. Da, așa asta e lui. A, asta e lui Guga. Guga. Cel pe Van Gogh meu. Păi, cine ești Van Gogh? N-am mai fost la el de mult. Dar parcă văd altfel pe Van Gogh acum, după mulți ani, după un an și ceva. Îl văd altfel pe Van Gogh. Parcă un bătrân de Van Gogh. Mă, senzația cu un bătrân de Van Gogh. Se pare atât de viu, Van Gogh. E wow! E wow! Uite-l ce ochiare, Van Gogh. Vai, ce tare, oi! Suntem în data de 3 iunie 2021 și iar am ajuns la Van Gogh, dar mi se pare atât de diferit Van Gogh, parcă un îmbătrânit. Hai, pe curând. E foarte tare Van Gogh. Băi, e criminal Van Gogh. Băi, e super tare. Dr. Paul, când Van Gogh s-a îmbolnăvit, a fost internat la Saremi și ăsta e doctorul care l-a vindecat. Băi, ce faine! E
E biserica de la Saremie, de acolo, de unde a fost internat. Ce tare e lucrarea asta. Aia e faină. Asta e super faină. Tuc, tuc, tuc. Mă nervează că tot schimbă lucrurile. Nu mai știu nimic pe unde sunt. Asta e super faină. Setulus-Lautrec. Setulus-Lautrec. Păi, ce-a schimbat? A schimbat pictorile și mă enervează în grosor. Mi-a plăcut mult lucrarea asta.
Zlotrek. Băi, ăștia care sunt acum, n-au ce face și se leagă din noi și ne strică toată ambianța zăbălușii naibii. Din muzeografi care au venit noi și se bagă în seama. Sunt la Muzeul d'Orsay, etajul 5. La Monet, ăsta e Monet. Ăștia n-aveau linii. Ăștia lucrau doar pe pată. Pe pată. Pe pată. Eu am linii multă. Ăștia lucrează doar pe pată. Pată, pată, pată. Dejunul pe iarbă. Chiar mi-era, nu știu, parcă le văd altfel lucrările astea. Văd altfel lucrările. Am un an de când nu le-am mai văzut. Ce tare! Băi, lucrarea asta m-am eu făcut. M-am eu pictat lucrarea asta. Mane. Ce tare, m-am eu pictat-o. Ce tare. Pe ce erau niște lucrări? Păi ce culori, ce culori foloseau ăștia? Balerina lui Degas. Balerina lui Degas. Ha! Balerinile. Băi, dar ce vor să schimbe, din nu le mai știi locurile. Și eu pe aici. Tulismul e asta. Era un ceas, dar cred că l-am ocolit fix. L-am ocolit. Am obosit, mă dor picioarele. În spatele meu este soția lui Monet când era moarte, o pictată. Am făcut pictura asta. Ce tare e asta așezată. Mersi! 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 Îmi admiră fusta, nu-mi veni să cred, mă simt jenată. Dita mă elefantul, bă, frate! Dita mă elefantul! Ce tare elefantul!
Venus! Venus! Mă, Venus! William! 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 William, yes! William! Bă, l-am studiat și pe William, așa am și pictat pictura asta. Venus, am pictat-o și pe asta. Am pictat-o și pe aia. Aia e faina. Ce tare, Venus. Dai că vreau un mijloc. Ah, de acolo e muzică. Bonjour. Îmi place Venus, tema Venus îmi place. Ce mișto e lucrarea asta. Trebuie să fiu atentă la scări. Te vreau la baie, obligatoriu. Ești după al doilea muzeu, de ziua de azi. Îți bine, îți bine, că nu mai poți, de cald. Aoleu, aoleu, deci nu mai pot, nu mai pot. Gata, am și cravată, mi de toate. Deci nu mai pot, e foarte cald. Machiajul ăsta, nu vreau să-l stric totuși. Arăt după o zi întreagă, mi se văd toate, foarte cald, m-am bronzat, cred că o să mă bronzez într-o zi în formă de mască și o să-mi bat picioarele în toate moștile pământului. Îți varză, e ora 6 seara și mai am 5 minute să-mi cumpăr bilet. Hai, pa! Sunt la gară, trebuie să-mi păstrez calmă, că în 5 minute pot să rezolv totul. Dacă sunt calma. Vai, sunt mulți oameni și nu mai mult timp băgam eu și picioarele. Așa se întâmplă tot timpul. Dar nici o forță, nici să mă enervez în mai energie. Și sunt mulți. Ăștia negociază. Biletul greu.